Ții Călin. Pe unde au plecat, n-ai văzut? N-am văzut. Ce stai acasă, mă? Eu? Tu. Trebuie să stau acasă, te las acasă. De curând se numește la drenă. Ok. Sunt trăsături constante, aproximez la 1,2 kg peștele, dar deocamdată s-a obosit ca să-l scot. Ăsta-i finul. În sfârșit și-a adus aminte că are carnet de toate 5 ani deja, de 6 ani. Iar ăsta este lacul Bușan. Irlandeză de 24,
destul de grea pentru că avem apă adâncă, priviți, aceasta e irlandeza. Am văzut câteva sărituri puțin mai departe, acolo voi încerca să arunc. Uitați, excelent, exact în gura știuci. Acum mulinăm, și așteptăm. O simt cum urmărește, o simt, da, e clar. Băi, Romi, Da. am înțeles că nu trebuie să plătim barca dacă nu prindem pește. Păi nu știu, stai să-l întreb pe Pinul. Pinule, dacă nu prindem, plătim barca. Dacă vreți să rămâneți aici, uite la sărcile alea, de acolo mai înalte, ca să vă urcați și alții. Bine, plătim. Da, Asta e. Am încercat și noi, da. Dar mie nu. Noi am terminat, am avut un pompo de afine aici și s-a dus. S-a dus Și trecem la artileria grea. la palincă, la ce? Cel mai mic pe ziua de azi. O jumătate de kilă. Ținem, nu? Bă, nici nu știu cum vrei, na. Hai, dă. Îi dăm drumul. Deschidă plasa. Da, și să le trimis filmate. Bă, sincer aveam impresia că sunt mai mulți și Păreau mai mari la început. mai mulți. Nu, cred că și din cauza cu luna plină Se pare că și-au schimbat și dincii. a scăzut rău și apa, s-a răcit, da, sunt sigur că la anul o să fie mult mai bine, pentru că mai și cresc. Sperăm la anul. A, nu e, A, chiar și așa. nici Și m-am acum, gândit așa. Bine că i-am lăsat să mai crească. Da, Da, uite, da, chiar da, e... e bine. Până Chiar la e anul bine. se fac la 3 kg, cum prindem noi de obicei. Da, Da, las, bine și așa. Am prins Bun. cara și Asta a aia. fost. Da, da. Bine, sănătate.